Bună dimineața tuturor! Diminețile sunt făcute pentru cei care își doresc să fie mai buni. Haideți să o facem asta împreună. Și astăzi, ca de obicei, începem cu un complex de respirație. Ținem picioarele la distanța oasele bazinelor, genunchi un pic în articulație ca și cum ne-am mișcat sus-jos ușurel, rămân un pic îndoiate și începem cu respirație simple. Ne aplecăm jos, întoarcem mâinile invers, iarăși. Ok, pentru un jos ne întoarcem liber, burta strânsă, piesele strânse. Ok, inspirăm, ridicăm brațele în modul acesta, expirăm, întoarcem brațele invers, punem deja în mișcare articulația umărului, inspirăm, expirăm. Și ultima inspirație, expirație. Acum facem următorul exercițiu, punem iarăși mâna pe coaste și la inspirație, burta strânsă, nu uităm de burtă, noi burtă nu avem, noi strângem burta tot înăuntru și piesele și burta tot merge înainte. Respirăm cu coastele. La inspirație ducem brațul în sus și ne uităm la cotul nostru, la expirație întoarcem și expirăm. Genunchii rămân un pic îndoieți. Inspir, expir, inspir, expir. Nu este atât important să ne înclinăm cât să simțim că se deschid coastele. Și ultima inspirație. Acum trecem pe partea opusă și iarăși repetăm. Inspirăm, expirăm. Ne uităm la cot. Nu uităm să răsucim mâna. În felul acesta lucrăm cu articulația. Inspirăm, expirăm. Inspirăm pe nas, expirăm pe gură. Și ultima inspirație. Ok. Următorul complex e pentru a scoate sau înlătura cocoașa văduvii sau mai numit și greabă. Este o pungă de grăsimi care se formează aici pentru a proteja 7-a vertebră a zonei cervicale. Pentru asta facem niște mișcări de rotație a umerilor. În spate, un pic în față. Doar. Da? Iar acum facem mișcare separat cu mâna dreaptă și apoi cu umărul drept și cu umărul stâng. Facem în spate. Patru, 5, 6, 7, 8. Și acum 8 în față. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mâna stângă. 1, 2, 3. Vedeți care este mai simplu de făcut? 5,
6, 7 și în față. 2, 3, mâna rămâne dreaptă, nu o îndoiem în cot. 5, 6, 7, 8. Acum facem următorul exercițiu. Întoarcem capul în stânga, ridicăm umărul drept în sus și aplicăm capul, ca și cum ar vrea să se întâlnească ceafa cu umărul. Ok, jos, iarăși în sus. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Și ne oprim la 8, îl ținem așa un pic. Poate să fie neplăcut. Împingi cu umărul mai tare în sus. Așteptăm, rezistăm. Știu că mulți poate să aibă senzații neplăcută și tremur. Încă un pic. Imaginează-ți că ai niște nouri tare frumoși deasupra capului. Ok, lăsăm în jos, îndreptăm capul și ne întoarcem ușor în față. După ce schimbăm direcția, ne uităm în dreapta, ridicăm umărul stâng și iarăși ridicăm capul drept. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ridicați mai mult umărul decât țeafa se duc în jos. Ținem. El se iubesc în momentul ăsta cel mai mult. Ținem încă. Uitați-vă la norii care sunt deasupra. Imaginați cum își schimbă formele, ce formă au norii care vedeți. Ok, ușurel lăsăm și ne întoarcem. Cred că simțiți o relaxare totală a zonei din spate. Și acum haideți să mai facem un exercițiu pentru ochi. Eu aș zice să închidem ochii și să facem litera V în dreapta, din jos în dreapta, în jos, în stânga, în jos, în dreapta, iarăși repetăm câte 4 ori pe fiecare parte, după aceea o să ne uităm sus, scuzați un pic, să ne uităm în dreapta, sus, în dreapta, jos, în dreapta, sus, în dreapta, jos, după aceea o să repetăm în stânga, sus, în stânga, jos. Eu o să vă spun și voi cu ochii închis și o să repetați aceste exerciții. Începem, ne uităm în dreapta, în jos, în stânga, în jos, în dreapta, în jos, nu rotiți capul, în stânga, în jos, în dreapta, în jos, în stânga, în jos, în dreapta, în jos, în stânga, în jos, în dreapta, sus, nu ridicați sprâncenile, doar ochii, în dreapta, jos, în dreapta, sus, în dreapta, jos, în dreapta, sus, în dreapta, jos, în dreapta, sus, în dreapta, jos, în stânga, sus, în stânga, jos, în stânga, sus, în stânga, jos, capul rămâne drept, în stânga, sus, în stânga, jos, în stânga, sus, în stânga, jos, în stânga, sus, în stânga, jos, în stânga. Ne deschidem încetișor ochii, le întoarcem în poziție inițială și trecem la următorul complex.
Începem următorul complex din ziua de astăzi. O să lucrăm pe circulație și începem cu picioarele la distanța oaselor bazinelor, mâinile în șolduri și ne ridicăm în degete și coborâm. Încălțămintea este obligatoriu în aceste exerciții, nu faceți fără încălțăminte. Sus, jos, burta strânsă, ne ridicăm cât mai mult posibil în degete. De aici și de la tălpi se pornește toată circulația, ca să nu avem umflături la picioare. Umerii în jos, nu ridicăm în sus, nu ne punem în poziția asta, este greșită, lăsăm gâtul să fie lung. Sus, jos. Lucrăm la flexibilitatea gleznei, să fie glezna flexibilă. În modul acesta evităm și căderile, lunicușurile pe gheață. Este un exercițiu care lucrează și cu mușchii fesieri. Cineva poate să simtă anumite contracții în mușchiul fesier. Vom ieși din acest program și cu fesieri frumoși. Vă străduiți să strângeți și mușchii anusului, încurc limbile, cer scuze, o să învățați italiana. Ok, încă 2 ori. Știu că e greu pentru voi, dar rezistați. Noi suntem câștigători și rezistăm. Ok. Facem câteva mișcări ca să ținem piciorul liber, să relaxeze un pic mușchii. Următorul exercițiu, dacă nu reușiți să-l faceți în picioare, vă luați un scaun sau vă sprijiniți de perete, fiindcă e un exercițiu care lucrează și cu echilibru, dar și eliberează zona inguinală. Genunchiul, în cazul dat, trebuie să fie îndoiat, dar și destul de mobil, destul de flexibil, în orice moment poate să îndoie, în orice moment poate să se dezdoaie. Iarăși postura dreaptă, este cineva cu funia sus și ne trage de crest cu capul în sus. Sunt mișcări circulare, facem în modul ăsta și după aceea ducem în pas înapoi. Ne străduim să stăm drept, să nu cădem nici în față, nici în spate. Lucrăm cu mobilitatea încheieturii de la coapse. Evităm să avem artroză în această zonă. Spate, în față și încă o dată și trecem la celălalt picior. Cine nu reușește să facă, se sprijină ori de perete, ori de o ușă, ori de un scaun. Alegeți care este cel mai comod pentru voi. În spate, față, spate, față, în spate, în față. Spatele drept, respirați în ritmul vostru, dar respirați, țineți minte să respirați. Nu vă întoarceți cu tot corpul, doar cu partea de jos. Noi stimulăm în acest exercițiu sistemul limfatic, ganglionii limfatici care sunt în partea inguinală și respectiv se eliberează toate lichidele care sunt reținute în partea inferioară a corpului. Ok. În următorul exercițiu îndepărtăm picioarele cât de mult putem, undeva
minim 2 mărimi a umărilor. Un picior rămâne cu vârful degetelor care se uită înainte, altul este orientat în direcția respectivă și vom îndoia genunchiul. Genunchiul trebuie să urmeze vârful degetelor. Și facem 1, 2, 3, 4. Cine are artroză la genunchi, face amplituda mai mică sau evită acest exercițiu. 8, 9, 10, 11, 12 și întoarcem piciorul și ne ducem la celălalt și continuăm. 1, 2, atenție unde se duce genunchiul. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ok, ne întoarcem picioarele, le strângem în acest mod, nu ne întoarcem brusc în poziție inițială și continuăm cu mers pe loc. Mergem. Ne așteaptă cineva în depărtare, în zare. Trebuie să ajungem cât mai repede. Accelerăm. Ne aducem aminte să zâmbim. Strângem burta și strângem fesele. Cu cât fesele sunt mai strânse, cu atât zâmbetul e mai frumos. Spatele drept, nu cădem cu burta în față sau nu cădem cu spatele în spate. Accelerăm circulația. Crește și metabolismul. Sar toate grăsimile care sunt depuse pe vasele sanguine și pe împrejurul corpului. Eliminăm celulita. Ne suntem mai ușoare. Repetați și voi aceste cuvinte. Sunt mai ușoară. Mă mișc mai ușor. Sunt frumoasă. Sunt atrăgătoare. Toate privirile se întorc după mine când merg pe stradă. Toate articulațiile mele se mișcă ca atunci când eram tânără și voinică. Așa, acum haideți că ne-am plictisit să mergem doar așa pe loc, haideți să adăugăm o altă mișcare și facem în felul următor. Ne mișcăm 4 pași într-o parte, 4 pași în alta și începem. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Acum facem 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4 și mâna sus, 1, 2, 3, 4 și mâna sus, 1, 2, 3, 4, mâna sus, 1, 2, 3,
4, mâna sus. 1, 2, 3, 4, mâna sus. 1, 2, 3, 4 și mâna sus. 1, 2, 3, 4 și mâna sus și ultimul. 1, 2, 3, 4. Așa, și continuăm pe loc. Haideți să facem și câteva mișcări de spate, în timp ce facem în față. Acum punem mâna în față, cu alta întindem. Nu ridicați mâna în felul următor, vă străduiți mai bine mai în jos, dar simțiți că se întinde partea de după omoplat. Ok, acum schimbăm mâna. Ok, acum haideți să facem o mică respirație. Ok, apucăm mâinile în lacăt și ne întindem sus. Ok, încă o dată. Ok, acum încă un exercițiu de întindere, punem picioarele cât de tare de îndepărtate, degetele rămân că se uită înainte și mișcăm doar bazinul. Mișcăm mai mult bazinul. Nu e important să ne întindem așa, dar e important să mișcăm bazinul într-o parte. Dacă e nevoie un pic ușor cu mâna ca să simți că s-a mișcat bazinul, o să simțiți mușchii din interior că se întind. Așteptăm încă vreo 10-15 secunde. Okay. Bravo! Ok, ne îndreptăm și acum împingem celălalt. Dintr-o parte puteți să simțiți mai mult, dintr-o parte mai puțin. E important să simțiți că se întinde. Ori îndepărtați un pic mai tare. Ok. Strângem picioarele. Haideți să facem câteva cercuri așa. Simțim omoplații și în spate. Punem mâinile așa și aplauze la toate.